Vrei să numeri de la 3 în jos? Eu să număr? Da. 3. Bună ziua și bine v-am regăsit la un nou segment de podcast Unihack. Astăzi sunt alături de Daniel Vrăjescu, fost președinte al Ligii GAC, și de Oana Simionescu, director Faber. Bine v-am găsit! Bine v-am găsit. Voiam să încep cu o întrebare pe care mi-am pus-o și eu. Ce v-a atras la ideea de hackathon civic? De ce ați ales să susțineți trecul de cultură și entertainment anul acesta? Cred că acest tip de program are sau poate avea un rol esențial în dezvoltarea unor aplicații care sunt cu adevărat utile pentru comunitatea locală. Și, Daniel, tu ești de mult în Liga AC și în comunitatea tehnologică. Cum vezi tu această colaborare între Faber și Unihack? Păi, dacă e să mă uit în retrospectivă, cumva, în ultimii ani, a fost un accent destul de mare în zona de a atrage entități atât din zona culturală, cât și din alte zone relevante pentru oraș, să putem să contribuim cumva mai mult prin acest proiect, atât în comunitatea de IT, cât și în diferitele părți relevante pentru oraș în care noi dorim să ne implicăm. Și cumva, constant, eu asta am observat, că a fost o evoluție și o luptă constantă de a deveni din ce în ce mai relevanți, de a ajuta din ce în ce mai mult comunitatea orașului și cel puțin în ediția asta mi se pare că ați reușit să mergeți cumva într-o direcție în care să servească foarte mult și zonei culturale și zonei de proiecte și cumva să îmbogățiți contextul în care se află Unihack și orașul overall. Ce credeți că înseamnă și pentru studenții participanți faptul că există un trec dedicat culturii? Pentru noi, Faber, ca și operator cultural în acest oraș, este foarte importantă puntea asta între ceea ce facem noi și ce se întâmplă în zona universitară. Și faptul că reușiți să deschideți această puncte de comunicare și de colaborare între realitatea operatorilor culturali sau a lumii culturale, și procesele de învățare și de implicare a studenților în comunitate, cred că este o punte necesară și foarte binevenită și cred că le dă studenților posibilitatea și oportunitatea de a se conecta mai direct la realitatea lumii în care urmează să opereze ca și profesioniști. Și de ce este important, din punctul de vedere Faber, atunci când vorbim despre cultură, să vorbim și despre inovație și tehnologie? În lumea de astăzi nu se mai pot evita conceptele astea sau lumea tehnologiei nu mai este o lume separată de realitatea în care trăim. Absolut în toate activitățile noastre, tehnologia este o parte solidă din ceea ce facem. Și atunci să consolidezi dialogul despre ce înseamnă să faci cultură și cum integrezi tehnologia în a face cultură, din acest moment al studenției, cred că este un pas important pentru că le dă studenților oportunitatea să înțeleagă mai aplicat care sunt nevoile concrete din zona culturală, pe de o parte, și pe de altă parte, cred că cu ce putem contribui noi este cu toată zona de limbaj specifică domeniului cultural, care de multe ori poate să fie destul de departe sau străină față de lumea tehnologiei, care are niște procese poate un pic diferite față de cele ale lumii culturale. Cât ați participat la hackatoane sau, mă rog, ați observat, uh, v-ați dat seama că participanții pun accent mai mult pe zona tehnologică sau și pe storytelling și experiența overall? Mie mi se pare că cumva blestemul zonei tehnice e de a vedea lucrurile foarte alb și negru și cumva asta am apreciat constant la Unihack și la proiectele care au încercat să aducă cumva în zona tehnică
cultura și zonele care sunt cumva străine pentru oamenii care, în general, sunt atrași de partea reală a lucrurilor, de partea tehnică. Și, în general, tot din perspectiva faptului că participând și observând bine, mai mult organizator decât participant, oamenii tind să găsească soluții destul de rigide, să nu privească în perspectivă, de multe ori și dintr-un, nu neapărat, mai mult o lipsă de informații și fiind un domeniu un pic străin față de oameni. Și asta e un lucru important pe care îl face Unihack în momentul de față, că încearcă să aducă cultura mai aproape de oameni, să o accesibilizeze, să creeze o punte, cum a zis și Oana, între tehnologie și cultură, în așa fel încât oamenii să nu se mai gândească rigid la soluții, ci să privească cumva într-o perspectivă în care să sprijine comunitatea și în care să nu se mai gândească doar la soluții tehnice, ci și la un pic mai mult și să meargă și în zona poate de cultură și soluții mai atipice și poate să intre și în direcția asta de, cum ai spus și tu, de storytelling, să își iasă din simpla zonă de confort, de a găsi soluții. Deci, cumva, partea de cultură este și un avantaj pentru proiecte, nu? Da, eu pot să zic și din punct de vedere personal, că eu venind dintr-un loc în care nu aveam acces la cultură, în momentul în care am intrat într-un context în care am simțit că pot să înțeleg mai mult decât înțelegeam înainte, când am atins cumva cultura și am simțit-o mai aproape de mine, mi-a deschis foarte multe perspective. Simt că Timișoara, prin contextele pe care mi le-a dat, în special în zona culturală, m-a ajutat în extraordinar de multe forme. Și surprinzător chiar prin intermediul unei organizații tehnice, prin intermediul unor proiecte tehnice, pentru că au existat constant dialoguri, comunicare cu entități locale care fac mai mult decât strictul necesar, care își doresc să aducă un aport pozitiv în comunitate. Și cumva mi se pare că asta e foarte important când aduci cultura în orice mediu, îți deschide perspective și te face să te simți, cel puțin pe mine m-a făcut să mă simt un om mai complet, un om care înțelege mai mult decât strictul necesar în viață. Nu știu cum să-i spun mai bine de atât. Ce fel de proiecte culturale ați vrea să vedeți în cadrul Unihack? Domeniul cultural este o lume a nuanțelor și a pluridisciplinarității. Este de cele mai multe ori un context în care mai multe perspective se întâlnesc și sunt prezentate în formate. Și cred că ce mi-ar plăcea foarte mult să văd la Unihack este această capacitate de a lucra pluridisciplinar, de a înțelege perspective diferite și de a adresa probleme nuanțate. Deci o mai mare diversitate a subiectelor abordate sau a problemelor pentru care se caută soluții, o mult mai mare atenție la nuanțele acestor probleme, precum și o mult mai bună înțelegere și deschidere de a lucra pluridisciplinar, de a rezolva aceste probleme în echipe. Și, până la urmă, track-ul se numește Cultură și Entertainment. La ce ne referim când vorbim despre entertainment? Cred că diferența dintre cele două este fix partea comercială. Entertainmentul este acea categorie a lumii culturale care este mai accesibilă din punct de vedere al conținutului, care se adresează unui public mai larg, și care este de obicei accesată prin plată, fie că cumperi un bilet sau îți faci un abonament la o aplicație, în fine. Este un tip de conținut pentru care publicul larg este dispus să plătească. Mhm. Și dacă voi ați fi acum studenți și ați participa la Unihack, ce proiect ați aborda în cadrul acestui track? În ce direcție v-ați duce? Hmm. Mi-e foarte greu acum
să, să mă gândesc la o variantă. Probabil ar depinde foarte mult de oameni din echipă, de contextul actual. Nu am acum o analiză exactă a ce mi-aș dori să fac sau în ce direcție aș vrea să merg. Probabil uh, într-o zonă de coagulare a evenimentelor culturale din cadrul orașului, poate, sau de poate evenimente pentru categorii defavorizate. Nu știu să spun o direcție exactă, îmi vin foarte multe idei acum, dar cel mai probabil ar depinde foarte mult de contextul și echipa cu care aș veni la UniHack. Cred că acest nu știu este foarte sănătos și mi se pare că e un răspuns foarte bun, pentru că a identifica probleme din zona culturală presupune o scufundare în realitatea acestei zone și probabil că dialog cu operatori culturali care au probleme tehnice concrete cu care acest hackathon poate ajuta. Um, Ca și exemple de probleme care s-au tot discutat în sfera culturală de ani de zile, o problemă care se tot pune pe masă este problema calendarului comun. Sunt foarte multe evenimente în oraș, în anumite perioade ale anului și de multe ori se suprapun aceste evenimente, ceea ce nu este ideal din punct de vedere al organizatorilor. Și atunci, de exemplu, o nevoie a comunității culturale de mult timp și care nu a fost rezolvată a fost existența unui calendar comun la care să aibă acces toți operatorii culturali și care, de fapt, să-i ajute să își programeze evenimentele cu public, astfel încât să nu există suprapunere. Deci un instrument care să ajute la optimizarea calendarului public. Doar un exemplu. Mai ai exemple cumva de proiecte unde s-au îmbinat arta și tehnologia? Nu știu, să le dăm cumva un guideline participanților. Da, știi ce cred că ar ajuta foarte mult sau de unde ar fi bine să extragem aceste nevoi? Cred că dintr-un dialog cu un grup de, nu știu, 5-10 operatori, cred că este suficient pentru că durerile se suprapun și cred că de aici se poate naște o listă întreagă de astfel de nevoi. Mai pot să dau un exemplu tot așa din discuțiile noastre. Um, Ar fi foarte util să existe o librărie cu toate resursele pe care noi ca și operatori culturali le avem și le putem pune la dispoziție atunci când, nu știu, o organizație pregătește o expoziție și are nevoie, zic foarte random, de 50 de scaune și 5 proiectoare. De multe ori aceste 50 de scaune și 5 proiectoare le poate împrumuta din comunitate, și să nu le închirieze, adică să-și optimizeze costurile. Ori pentru a putea face chestiunea asta ar ajuta foarte mult să existe această librărie de resurse pe care fiecare organizație le are și le poate pune la dispoziție. La fel și cu spații la nivel de oraș. Sunt multe organizații, mă rog, nu așa de multe, sunt câteva organizații care au spații pe care le pot pune la dispoziție și de cele mai multe ori despre aceste spații afli de pe site-ul fiecărei organizații. Din nou, intern, poate, între operatorii culturali, poate să ajute acest repository sau această librărie cu spații disponibile din oraș, care se poate corela și cu acest calendar de evenimente. Știu că centrul de proiecte încearcă să facă Mhm. tipul ăsta de tool-uri, dar, mă rog, au tot apărut aceste nevoi în discuțiile dintre operatori. Și cum pot hackatoanele să fie cumva o punte de lansare ca aceste proiecte să prindă viață și după evenimentul în sine? Cred că hackatoanele pot fi un fel de eveniment pivot care pot face niște uh, proiecte pilot.
care să ilustreze cum aceste probleme pe care noi le tot punem pe masă în diverse discuții în comunitate pot să își găsească soluții de diferite tipuri. Dar pentru ca acest hackathon să devină un eveniment pivot, cred că trebuie să se conecteze foarte direct cu actori relevanți din diversele umbrele pe care le abordează. De exemplu, în lumea culturală, cred că ar ajuta foarte mult să se conecteze cu un grup de lucru pe cultură, care să ofere un set de probleme și care să poată susține echipele din cadrul hackathonelor în perioada hackathonului, să existe un dialog, un ping-pong, de unde vine problema asta, că nu de multe ori nu e suficient să enunți o problemă, ci trebuie să o înțelegi mai profund Mhm. ca să o poți rezolva cu adevărat. Și cred că ar ajuta foarte mult ca acest grup de lucru să existe și în uh, partea asta de evaluare a soluțiilor, astfel încât studenții să poată primi feedback real, soluția asta funcționează sau nu funcționează, ce-i bine, ce nu-i bine, care sunt lucrurile pe care le-am putea îmbunătăți mai departe. Legat de ce a spus Oana, sunt de acord că, în general, hackatoanele funcționează ca un generator de idei. Problema pe care eu am observat-o constant și la care, în general, nu doar Unihack, ci și foarte multe concursuri de tipul ăsta se confruntă, e de continuarea ideilor din fază incipientă în implementare, utilizarea la nivel de piață, la nivel de operator cultural, cum a spus și Oana, și cumva trecerea de la pur și simplu generarea ideii și identificarea soluției cu elementele de rigoare la realmente o soluție care să poată să fie utilizată și să fie relevantă pe termen mediu-lung. Pentru că de multe ori, și cu asta se confruntă în general foarte multe idei și proiecte, e faptul că ideile se conceptă în cadrul hackathonului, ajung la o variantă cât de cât aproape de un produs final, de cele mai multe ori sunt în continuare e nevoie de foarte multă muncă pentru a aduce la un produs care să fie de masă, dar problema e că lucrează de obicei echipe mici care fac asta în timpul liber și ai nevoie realmente, pe lângă dedicarea de moment, de o dedicare cumva pe termen mediu lung, de a susține proiectul respectiv, de a avea incentiv din mai multe direcții, de a răspunde constant la problema respectivă. Și cumva asta ar fi, cred, de ajutor și pentru operatorii culturali din Timișoara, de a atrage oameni din sfera tehnică care sunt raliați la anumite idei, de a rămâne conectați la a ajuta comunitatea și pe termen lung, nu doar de a oferi soluții de moment, pentru că oamenii tehnici sunt conștienți de asta, o aplicație nu este finală la sfârșitul hackathonului sau atunci când o comanzi de la o diferită companie, are nevoie de mentenanță, are nevoie de schimbări pentru că soluțiile sunt iterative, poate mai apare un feature nou sau poate, hei, avem nevoie de încă ceva și cumva nu ajunge să avem o soluție acolo, ci să ne gândim cumva și pe termen mediu-lung cum atragem oameni care să rămână conectați și să ajute în continuare, nu doar până la finalul proiectului. Și foarte interesantă și ideea de grup de lucru și cumva de a nu lucra fiecare în curtea lui, ci de a ne uni cumva puterile și zona tehnică și zona culturală, de a crea soluții care realmente să ajute comunitatea, nu doar la nivel declarativ, de hei, facem noi ceva simpatic, care poate vă ajută, poate nu, ci nu cu o consultare riguroasă, astea sunt nevoile, soluțiile astea le-am găsit, haide să facem ceva să se întâmple și să fie relevant pentru comunitate. Aici cred că e important un pic să ne calibrăm corect așteptările din partea unui hackathon, pentru că, într-adevăr, un poate oferi niște prototipuri, dar nu cred că își poate lua misiunea de a duce aceste prototipuri mai departe. Cred că aici intră un pic alte tipuri de instrumente, cum ar fi niște incubatoare, poate, pentru că poate unele dintre aceste prototipuri se pot transforma
într-un startup. Și atunci intri pe thread-ul ăsta de Da, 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 da. incubare. Sau, în special pe thread-ul ăsta de cultură, e foarte probabil ca aceste prototipuri să se transforme într-un proiect cultural, de fapt. Și atunci ai nevoie să intri în zona asta de cum configurezi un proiect cultural, cum obțin finanțare pentru un proiect cultural, cum îl duc mai departe la, nu știu, maturitate. Da. Deci sunt niște instrumente suplimentare, într-adevăr. În mod ideal, ar fi minunat să vă puteți conecta pe măsură ce proiectul vostru se dezvoltă la astfel de instrumente, astfel încât să poată exista un proces de maturizare al celor mai bune idei pe care voi le pregătiți aici în hackathon. Și ce sfaturi le-ați da echipelor care developează aceste prototipuri și idei în cadrul hackathonului? Pentru mine ar fi foarte important să, așa cum ziceam de fapt și mai devreme, să conștientizăm că a crea soluții pentru un domeniu presupune, de fapt, să lucrezi cu mai multe tipuri de layere și cu mai multe tipuri de competențe. Și, într-adevăr, lumea tehnologiei și a programării este extraordinară pentru că ne dă posibilitatea de a găsi soluții destul de repede, într-un format care e de cele mai multe ori foarte maleabil. Deci este un mare avantaj pe care tehnologia îl are. Dar cred că de multe ori prinși în limbajul specific tehnologiei, uităm că anumite domenii au nevoie de alte limbaje pentru a avea produse relevante. Și mă refer la limbaje vizuale, design grafic. Un programator nu este și designer, are nevoie de colaboratori din zona designului pentru a avea produse de bună calitate, la fel cum de multe ori este nevoie și de UX sau pur și simplu de un background solid într-un anumit domeniu care poate să te ajute să ajungi de la o soluție redundantă la o soluție cu adevărat inovatoare. Pentru că soluțiile inovatoare nu cred că vin doar din cod, ci vin în primul rând dintr-o foarte bună înțelegere a unei probleme, ceea ce de cele mai multe ori e foarte dificil să faci singur și nu cred că e o așteptare corectă ca un programator să găsească singur cea mai bună soluție într-un domeniu care nu este domeniul lui. Atunci această colaborare cred că este esențială pentru a putea avea un produs bun. Mhm. Și ați întâlnit greșeli frecvente în procesul acesta de developare al ideilor, undeva unde, nu știu, echipele s-au încurcat sau au luat căi diferite? Da, sigur. Și cred că ăsta e cel mai bun lucru, pentru că din greșeli înveți. Numai că e foarte important să știi asta și chiar să înveți din greșeală și greșeala să nu fie ceva dramatic care rupe un proces, ci mai degrabă ceva din care poți să înveți foarte multe. Adică de ce s-a întâmplat evenimentul X? De ce este asta o greșeală? Ce este de îmbunătățit aici? De ce am ajuns aici? Ce mi-a lipsit? Tipul ăsta de întrebări autocritice vis-a-vis de procesul pe care îl ai, în procesul tău, de fapt, de descoperire și de creare a unei soluții, este extraordinar de important, din nou, pentru a putea crea ceva ce este cu adevărat inovativ. Pentru că altfel, pur și simplu, acționăm bias-uri pe care le-am învățat și cu care ne este ușor să lucrăm. Ori fix din greșeală și din momentul ăsta extrem de inconfortabil din procesul pe care îl ai în a dezvolta un produs nou, de aici poți să extragi cele mai multe, um, cred că cele mai creative soluții după aceea.
Soluțiile ar trebui să aibă un focus pe inovație, pe creativitate sau și pe impactul efectiv pe care l-au asupra comunității. Nu cred că se exclud. Sunt toate trei? Da, cred că, gradul în care satisfaci fiecare dintre aceste ingrediente, ține foarte mult de cum formulezi și înțelegi problema până la urmă. Da. Eu mă gândeam cumva pe tot în zona asta de cultură și entertainment că trebuie să vii cu ceva nou. Pentru mine focusul ar fi cumva pe inovare. Nu am văzut de mult în România și în Timișoara proiecte culturale inovative, ceva să rupă tiparele. Există proiecte culturale inovative. Da? Da. Dezvoltă. Adică, majoritatea operatorilor culturali sau, mă rog, operatorii culturali care, își fac bine treaba, ă, de cele mai multe ori, atunci când dezvoltă un nou proiect, caută ca acest nou proiect să fie cumva, diferit. Cred că greutatea pe care o punem pe acest inovativ, astăzi totul trebuie să fie inovativ și altfel, cred că asta cumva nu ne permite să absorbim, toate nuanțele care există într-un nou proiect cultural sau într-un proiect cultural. Nu știu, pot să menționez festivalul ROD, sau pot să menționez festivalul Taifas, sau pot să menționez, nu știu, fiecare ediție de Bienală de Arhitectură. De fiecare dată când, un astfel de operator creează, un proiect de tipul ăsta și de scara asta, inevitabil se întreabă cum îl fac de data asta astfel încât să fie mai bun, să fie diferit, ce tip de conținut ar trebui să fac, fie ca să am mai mult impact, adică să reușesc să duc mai bine către publicul larg, limbajul sau mesajul unui creativ, fie că e vorba despre, un film, o piesă de teatru, un designer sau un artist sau, nu știu, un poet. Există mereu această dificultate de a duce mesajul sau, modul de exprimare care este de multe ori ermetic pentru publicul larg, al unui creativ înspre public. Și asta este o condiție care obligă, de fapt, lumea culturală să inoveze constant, doar că atunci când zic inovare, nu mă gândesc la, nu știu, a new Apple Watch sau ceva de Ok. genul ăsta, ci este o formă de reinventare care se practică constant atunci când faci proiecte culturale și care există și e foarte prezentă și în Timișoara. Uite, asta vis-a-vis de efervescența care există în Timișoara și pe care de multe ori și eu am simțit că nu pot să o capacitez, prin perspectiva faptului că uneori, poate în funcție de bule, pentru că fiecare dintre noi suntem în bulele noastre, e mai greu sau mai ușor să ajungi la anumite evenimente. Și asta am realizat în special și în anul de capitală, în care am avut un aflux de evenimente și toată lumea încerca să aducă un aport și să inoveze, fiind și în perspectiva de celebrare a orașului și de fondurile care se alocau și de capacitatea unei organizații de a veni și de a pune în implementare, cum de altfel a făcut și Liga AC și UPT și Faber și multe alte entități din oraș, FIT, de a aduce evenimente sau de a încerca și de a crea lucruri pe care în mod normal, fără finanțări, nu ai putea să le faci. Și sunt foarte multe proiecte care au continuat din anul de capitală, sunt foarte multe proiecte care au evoluat de atunci și da, sunt total de acord cu Ana și pot să te uiți asta și în Unihack sau în alte proiecte care se mai desfășoară și în cadrul organizațiilor și în cadrul orașului, că există tendința constantă de a face lucrurile diferit, de a aduce un aport personal, de a inova nu doar printr-un concept nou, ci și prin perfecționarea
unor etape sau unor procese pe care tu le consideri a fi imperfecte. Cu toate că, realist, toți de aici am mai făcut evenimente și e foarte utopic să te gândești că ceva poate să fie perfect sau că un eveniment poate să fie perfect, pentru că întotdeauna o să-i găsești puncte slabe și puncte de inovare, dar în principal cred că, uite, vis-a-vis de cum poți să inovezi proiectele sau cum aflu de proiecte inovatoare, e de a sparge bula, de a cumva crea contexte în care oamenii să fie mai aproape de zona de cultură și de evenimente, care se leagă și de ce am discutat anterior, dar cumva așa, completare la discuție. Pot să te întreb și eu ceva? Sigur. Depinde. Să tai la montaj după. Aș fi curioasă, că mi se pare că acest cuvânt care este întâlnit și în toate aplicațiile de finanțare, Inovare. inovare. Mhm. Da. Care e așteptarea ta Vis-a-vis de vis-a-vis de Unihack, inovare? în cadrul Unihack, în De cadrul exemplu, da. track-ului. O să răspund și eu cu nu știu. Stai să... Da, e un pic complicat. Nici eu nu știu ce înseamnă inovare. Pur și simplu vreau să văd ceva ieșit din tipare. Ceva să zic, wow, n-am mai văzut asta niciodată și mi se pare super unic și chiar vreau să merg la asta. Pentru mine asta înseamnă inovare. Ceva ce eu personal n-am mai văzut. Da, doar că îți dai seama că asta e ceva foarte Da. particular. Da, Adică înseamnă complet altceva pentru tine, altceva față pentru de pentru... mine. Da, exact. Na, nu știu. Cred că nu știu, vine și dintr-o perspectivă că uh, noi suntem foarte tineri în tot ce înseamnă experiență de viață și în special în ce înseamnă experiență de a lucra pentru comunitate, pentru oameni și mie de foarte multe ori îmi vine răspunsul ăsta cu nu știu, pentru că încă îmi dau seama, încă îmi găsesc un spațiu în care să pot să sprijin, să-mi aduc aportul, să contribui la comunitate sau nu știu, de multe ori înseamnă vreau să învăț sau vreau să îmi dau seama în ce direcție merg și mi se pare că asta face Unihack în fiecare an și prin prisma faptului că în fiecare an e o altă echipă care își asumă proiectul, e întrebarea de nu știu ce vreau să fac anul ăsta, dar știu că vreau să fac mai bine, știu că vreau să fac mai mult și că la finalul proiectului poate nu am o idee clară despre cum ar trebui să arate lucrurile, dar după ce trec prin experiența asta îmi dau seama că, uite, de fapt, aici aș putea să aduc aport în cadrul comunității, astea sunt niște soluții pe care eu mi le asum. Eu asta am observat cel puțin după fiecare ediție și după fiecare proiect pe care l-am întreprins în organizație, că, uite, proiectul ăsta ar putea să aducă un aport în zona culturală așa, alt proiect poate să aducă un alt fel de aport. Și cumva, la finalul zilei, rămâi cu câteva răspunsuri pentru nu știu, partea cumva, nu neapărat tristă, dar partea complicată a lucrurilor e că nu rămâi îndeajuns de mult în proiect cât să poți să implementezi aspectele respective, dar poți întotdeauna și îți deschide cumva calea spre a te implica în alte moduri în comunitate, pentru că foarte mulți oameni care au coordonat proiecte de la Unihack Izvint în cadrul organizației în Liga AC au mers foarte mult în zona de cultură și au mers în zona culturală și au încercat să inoveze, să aducă un aport nou în comunitatea din Timișoara și cumva nu știu, mi se pare că e unul dintre cele mai frumoase sentimente, pentru că nu știu înseamnă că vreau să învăț. Da, sunt de acord. Cred că e important acest nu știu, atâta timp cât vine la pachet și cu un arsenal de întrebări Da, da. pe care ți le pui în relație cu acest nu știu, care începe de la ce au făcut cei dinainte și merge mai departe înspre această definire a problemelor de care vorbeam și mai devreme, că nici acolo nu știi, n-ai de unde să știi ca student care sunt problemele din lumea culturală. Mi se pare foarte dificil să ai tipul ăsta de cunoaștere.
Și atunci e bine să știi că nu știi, ci să întrebi. Și ăsta e fix motivul pentru care ziceam că colaborarea este un ingredient cheie în procesele astea, pentru că, de fapt, având în vedere că evenimentul pe care îl faceți voi este, de fapt, un eveniment foarte concentrat, cea mai scurtă cale la o problemă bine definită și, deci, la potențialul de a avea o soluție bună, este să lucrezi cu oamenii care știu ceva mai mult decât tine. Și ca o mică încheiere, puteți să-mi descrieți, vă rog, în câteva cuvinte, Building Creative Communities Through Culture? Brief description. Ce înseamnă pentru voi asta? Șahmat. Pentru mine, cumva, când mă gândesc să construiesc o comunitate creativă prin cultură, mă gândesc la, nu pot să zic, educarea e un cuvânt mare. Prin familiarizarea participanților cu diferitele evenimente și până la urmă o să te obișnuiești cu evenimentul X și evenimentul Y și tu poți să zici, da, uite, mă asimilez, mă asociez cu respectivii oameni. Pentru mine înseamnă foarte mult efort și perseverență și pasiune, pentru că a construi o comunitate înseamnă să reușești să clarifici care ar putea să fie niște obiective și valori comune pe care diversi profesioniști din lumea creativă și culturală le pot avea împreună. Adică nu poate exista comunitate fără o astfel de suprapunere. Comunitățile sunt grupuri care au niște lucruri de împărțit, îi interesează aceleași lucruri. Și din cauza asta, cred că e foarte dificil să întreții o comunitate, pentru că, în primul rând, trebuie să obții acest nivel de claritate. Asta având în vedere că contextul crea- lumii creative și culturale din România nu este un context confortabil. E foarte dificil să faci parte din această lume, pentru că există foarte multă presiune financiară, profesioniștii din lumea creativă nu sunt neapărat cei mai bine plătiți profesioniști, nu sunt nici cei mai apreciați profesioniști, adică nu sunt văzuți ca fiind la fel de utili ca un medic sau un programator. Și asta trage după sine niște consecințe, ceea ce înseamnă că nu ne rămâne nouă creativilor și cei din lumea culturală foarte mult timp să lucrăm la valori, proiecte, obiective comune. Și din cauza asta e nevoie de foarte multă perseverență, efort, dedicare, pasiune pentru a putea avansa. Eu încercam să-mi strâng acum ideile, cumva, dar eu în continuare merg pe ideea că uh, cel mai bun lucru pe care îl face Unihack în direcția culturală e de a familiariza oamenii din domeniul tehnic cu un spațiu pe care poate îl văd mai puțin accesibil, de a-l înțelege un pic mai bine, de a cunoaște oameni profesioniști, oameni care creează, oameni care aduc un aport în societate, poate pe care nu l-au înțeles până în momentul respectiv sau pe care poate doar au trecut, nu știu, că mai devreme vorbeau Ana de Bienală și de toate evenimentele care se întâmplă. Poate au trecut prin centru, au văzut, wow, oare ce se întâmplă acolo și n-au avut poate interesul sau curajul să intre. Și mi se pare că în momentul de față să construiești o comunitate e un lucru complicat, mai ales cu un proiect care se întâmplă odată la ceva timp, dar ce reușește sau ce ar trebui să poată să facă în primul rând proiectul și track-ul respectiv e de a aduce oamenii mai aproape de un mediu pe care și eu la un moment dat în viața asta l-am simțit străin,
l-am simțit un pic departe de mine, l-am simțit un pic cumva inaccesibil prin prisma faptului că nu am avut un context în care să mă apropie și asta în sine e o jumătate de o jumătate de muncă, de luptă câștigată, pentru că un om care e mai aproape de cultură e un om care participă la evenimente, care poate la un moment dat se implică cu idei, creează și cărămidă cu cărămidă ajungem din ce în ce mai mulți oameni să încercăm să fim atrași și să punem bazele unei comunități, pentru că eu asta am aplicat constant la Timișoara și am fost surprins constant de faptul ăsta și când mergeam în alte orașe, că este o comunitate foarte puternică, că se întâmplă lucruri, că există un potențial extraordinar de creștere și cu cât mai multă lume descoperă că lumea nu se învârte doar în jurul calculatoarelor și că pot să fac mai mult pentru oameni, e deja un câștig nu doar pentru comunitate sau nu doar prin crearea unei comunități, ci pentru societate în sine. Pentru că nu e de ajuns să facem soluții tehnice, trebuie să ne gândim și la nivel uman de cum ne simțim, să aparținem, să contribuim și asta e poate un pic mai mult decât ce faci în viața de zi cu zi sau ce faci la facultate, pentru că majoritar sunt studenți. Și eu pe asta marjez mai mult pe accesibilizare, pe crearea de context, nu neapărat de comunitate, pentru că se construiește mai târziu, ci de pur și simplu contextul în care eu, om tehnic, descoper o lume care realist este vastă și plină de provocări necunoscute, dar și frumoasă pentru că la finalul zilei creezi lucruri. Eu cam atât am avut. Mulțumesc pentru participare, mulțumesc că ați fost aici. Nu mai aveți nimic de adăugat, nu? Suntem ok. Ne vedem la Unihack, sperăm să veniți cu idei cât mai bune și să puneți întrebări. Relevante. Da, relevante. Ok, mulțumesc frumos. Noi cam atât am avut, ne auzim data viitoare. Pa, pa!